un om care și-a luat asupra și-a purtat o astfel de cruce, având chipul lui Hristos cel biruitor, dar pe dinăuntru purtând crucea renunțărilor, a fost și cel care aseară a adormit în Domnul, Papa Ioan Paul al II-lea. L-am pomenit astăzi în rugăciunile noastre, așa cum ați ascultat, iubiții mei, și am spus arhireul Ioan Paul al II-lea. Catolicii se roagă pentru sufletul Papei Ioan Paul al II-lea, pe bună dreptate, pentru că este șeful bisericilor. Noi ne-am rugat și ne rugăm pentru arhireul Ioan Paul al II-lea, pentru că este fratele nostru întru Hristos, având succesiune apostolică, întocmai ca orice arhireu din Biserica Ortodoxă Română. Administrativ, distanțele noi sunt sau pot părea foarte mari, dar ca arhierei ai lui Hristos suntem egali în acea slujire. Și de aceea, fără să vreau să fac biografia, și el ne-am rugat pentru că a purtat toată viața o cruce grea și în condițiile grele ale comunismului din Polonia, împotriva căruia a luptat fățiș, și apoi conducându-și biserica sa, căutând și apropierea de celelalte confesiuni creștine, așa cum a făcut-o și cu vizita pe care în 1999, în mai, a făcut-o în țara noastră. Cel care vă vorbește s-a îmbrățișat atunci frățește pe aeroport și în Palatul Patriarhiei cu cel care ne-a părăsit atunci. Și ne-am îmbrățișat nu ca mai mari sau mai mici, ci ca egali într-o acea slujire într Iisus Hristos. De aceea am hotărât ca liturghie de astăzi să facem etenie pentru pomenirea Lui și l-am pomenit și la ieșirea cu Sfintele Daruri, pentru că trebuie să ne aducem aminte de El. Dacă n-am ajuns încă cele două biserici, catolică și ortodoxă, să atingem comuniunea euharistică către care tindem și care va fi când va vrea Dumnezeu, am rămas și suntem în comuniune de rugăciune. De aceea am făcut-o liniștiți, duhovnicește, lăuntric și fără televiziunea care mai mult desacralizează persoana și personalitatea unui om decât o slujește. Am făcut-o în biserică, în fața lui Dumnezeu și în fața inimilor noastre. Am urmărit și eu emisiunile interminabile de aseară și vreau să rețin un lucru, să-l urmăresc. Toți spuneau, ne rugăm pentru El, ne rugăm pentru El. Dar nu reieșea ce fel de anume de rugăciune. Se știa că omul este muribund. Avizul medicilor. Era hrănit artificial. Respira printr-o sondă. Era absurd ca să te spui că te rogi pentru sănătatea sau însănătoșirea Sfântului Părinte. Așa cum a spus la un moment dat, chiar în minutele după care s-a anunțat că a dormit în Domnul. Am ascultat mărturia unei doamne, a unei femei din Catedrala Sfântului Iosif din București și care a mărturisit că este ortodoxă, dar care mersese și ea să se roage. Pentru ce vă rugați? Pentru ca Dumnezeu să-i dea sfârșit ușor. Aceasta a fost mărturia adevărată. Noi, în ortodoxie, avem o rugăciune specială pentru ușoara ieșire a sufletului, atunci când muribundul nu poate să-și dea sufletul. Ar dori să termine și nu poate. Și atunci cheamă duhovnicul, îi citește această rugăciune care se găsește în molitvelnic și de îndată el se ușurează. Ușoara despărțire a sufletului de trup. Aceasta este adevărata rugăciune și sinceră și eficientă pe care o poți face în asemenea împrejurări. Iar după ce sufletul s-a despărțit de trup, ne rugăm, așa cum am făcut-o și noi astăzi, pentru veșnica lui odihnă, pentru ca Dumnezeu să-l așeze în loc luminat, acolo unde toți sfinții lui se odihnesc.